Salutare toată lumea, bine v-am găsit la al doilea episod de Bilbetă, la aici alături de Silviu. El nu se aude. Da, săracul. Bun, așa, bun. Șmecher de barul ăsta. Aici pe serverul nostru pe framăc. Încă gamsteror G pe serverul ăsta. Trebuie să construim o junglă. Da, am luat eu locul 1. Tu mă poți schimba din viața mea. Bun Emil, crește, bun Emil. Bun Emil, nu știu cum faci, dar nici eu nu știu cum a făcut. Bun Emil, dar fă-și tu fără iarbă, pune iarbă pe jos și... Nu știu, nu am ce să zic. Es favor, m-am pus aici la pom de zici că... Îmi și face lag la câți pomi am pus. Zic, la câți pomi am pus deja îmi face lag. I want you, bari, crazy. Dap, șpoc. Crești tu, hai. Crești tu, micuțule. Nu știu, dar eu oricum ți-am zis că fac fără apă. Că în junglă nu e apă. Nu! Want you, bari, crazy. Zi ce faci. Sunt cam concentrat, de asta nu prea vorbesc. Hai, lasă-l numai pe ăsta. Să crească și el. Silviu, să vezi, m-am dus în colonie. Și era un copil mai micuț. Și și-a cumpărat ceas de la pe mână, știi, la care poți vorbi. Și l-am întrebat, nu mi-l dai mie, că-ți dau telefonul. Și zice copilul, da, cât costă telefonul? Stai cam că costă telefonul mai mult ca viața ta. Nu. Nu-l cunoști. Bari. Da, e fratele lui colega mea de clasă. Îl cunoști pe Andrei, oare în clasă cu tine? Nu. Unul de la... e țăran. Care nu știe vorbi. Că nu cunoști. Că nu-i în clasă cu tine. Nu știu, dar știu că nu-i în clasă cu tine. Mamă, Silva, am aici. Mamă, deci... Oare pe ăsta... Iau loc întâi? Bari, crazy. Cum ar fi să iau? Să luăm amândoi loc întâi. Nu merge. Ar fi șmecher. Hai că deja îmi place cum e ieșit. Bun, și punem aici Wolf. În junglă să găsești lup, nu? Da. Nu, da, în fine. Ei, și mai am timp. Șpoc. Da. Mamă, aici jungla am, Silviu. Deci trebuie să fac o poză. Bari, crazy. Șmecher. Știți că nu o pun în thumbnail, dar o fac poză să am. Bun, armor stand. Și 2, 3, 4, 5. Coboară, hai, coboară, bă. Bun. De ce nu pot să pun pe ăsta? Stai, boss.
armor stand-ul nu stă pe... De ăsta nu stai. Ba, piciorul, am vrut să fac un om de diamond, bun. Nu e a mea. Da. Ce uitau. Ok, na, ok, binișor. E, asta e a mea. Dă-i legendary, lasă tu pomul. Da, legendary, tu mi-ai dat super pup. Ți-am văzut în mână super pupul, că am fost lângă tine. Super pup ca să nu junglă. Mi-a fost lene. Și mie să-ți dau ție legendary. Sau notă. Și la asta i-au fost lene. Da, se pare. Și mie mi-a fost lene, boss. Îmi place... Ok. Place ce-a făcut băiatul? Nu-mi place? Bari, da, știu. Îmi place. Good. Nu. Epic. Ce? Nu, îmi place și ploaie și noapte, super pup. Da, și una. Ok. Am luat locul 2. Eu. Tu nu știu ce loc ai luat. Da, sper că am luat locul 2 și mă bucur mult. Bun. Cam atât cu acest episod. Dacă vă place, nu uitați să lăsați un like. Abonați-vă. Un share, ceva. Și noi ne revedem data viitoare.